Bă, ce căutați, băi? Na, că ne-o prins fulgerate în gură, ți-am zis să fui mai încet. Taci dracu că te aude, domnul, noi suntem de la instalație. De la ce instalație fulgerate, tu nu vezi că ești capră? Capră-i măta, e o poziție, ca domnul a venit să facem instalarea televizorului. Televizorul mere, mă, tu n-ai văzut că pe știrile de la actualități fulgerate. Instalăm geamul, instalăm termopane, instalăm uși, dăm clanță, instalăm WC-uri, dezinstalăm Windows, facem tot ce doriți dumneavoastră. Bă, de când facem noi de ăștia, mă, că n-a făcut în viața noastră, mă? Bă, extraordinar. Bă, dar tu ții cu ursul? Unde e ursul? Mă, la măta ai ursul cu ăla? Ții cu ăla, mă? Bă, dacă ne-o prins la el în casă, hai să fii sincer cu el, nu mai tămiți-mi. Ne-o prins în fapt, gata. În ce fapte te-o prins, mă, trăznite, ar că acum plecam? Bă, spune la domnul, acum plecam. Numai din cauza ta e treaba asta. Ți-am zis că 20 de minute avem la dispoziție. Tu nu, că trebuie să te dai cu parfum. Te dai cu parfumeală sub brațul de împoță. Tu nu știi că n-are efect parfumeala dacă nu te speli trăzit iar în gură de capră beșinoasă, căcăcioasă ce ești tu. A trăzit iar Dumnezeu, doamna, ce rănire mi-ai făcut la sentiment. Și tu mai ai sentimente, ieși afară, javră ordinar. Ies, gata, domnul, că plecăm, gata, doi, nu mai suntem, gata, vezi de treaba ta. Domnul, când mai aveți nevoie de reparații de case, de șifoniere și de toate alea, venim cu drag. Hai să vedem, du-te, recu, e în poță.